Dacă ești interesat să faci o achiziție pe piața imobiliară din Dubai, ești în locul cel mai potrivit. Numele meu este Mihaela Măriuță. Am peste 15 ani de experiență în vânzări și imobiliare. De la începutul acestui an am început o colaborare extraordinară cu una dintre cele mai puternice agenții imobiliare din Dubai, AGNS Real Estate. Pe parcursul colaborării noastre am ajutat foarte mulți clienți să ia cele mai bune decizii și cu ofertele cele mai bune în funcție de necesitățile fiecăruia. Și asta se datorează faptului că avem un portofoliu absolut toți dezvoltatorii din Dubai. Ce e important de știut este faptul că piața din Dubai este extrem de dinamică, tocmai din cauza facilităților. Motiv pentru care proiectele bune se tranzacționează în maxim câteva ore de la lansare. Sună-ne acum sau lasă-ne datele tale de contact, iar eu sau colegii mei te vom contacta. Îți vom da cele mai bune oferte, astfel încât decizia ta să fie extrem de ușoară.